Hei, salutare lumea! Bine te-am regăsit la acest videoclip 1 nou, aș putea să spun, chiar aici cu gagicuță instant. În acest video o să facem sala noastră proprie, o să fim manager la sala noastră proprie și vom invita femei să vină să facă la noi, sau bărbați, nu contează. Haideți să vedem, să dăm drumul direct și să ne apucăm să ne creăm sala mai pe scurt, nu? Aici o să dea un downloading și o să revin după ce se face. Ok, aparent ne-a băgat și pe noi în joc. Nu știu care este sala noastră, cred că e Daddy Gym. Oh, yes, Daddy. Open Inventory, acolo avem basic-urile, gen aici avem... Acolo avem basic-urile, sus să vedem Open Inventory, Tab. Ok, deci aici avem inventarul, unde putem să vedem unelete pe care să le avem. Open Tool Menu, Q. Ok, deci aici avem pumn. Nu, asta cred că sunt ustensile, mătură, cheie franceză sau cheie ce o fi aia, lava, da, aia dau pe perete. Ok. Open map, M. Mamă, ce mare mapa. Ok. Bun, clean up. Noi o să mergem aici și o să trebuiască să facem curățenie. Fresh to empty. Empty. Și trebuie să luăm această mătură și ce să facem? Că n-am înțeles. Deci să apăsăm pe Q unde e inventarul și aici avem mănușa. Ok. Ok. Mișto, mișto până acum. Dăm peste tot pentru că trebuie să facem curățenie la noi în sală, să avem puicuțe pe aici. Pentru că... Da, până la urmă puicuțe de puicuțe. Trebuie să primim aici cu curățenie, cu tot. Să vedem. Bun, și acum mergem și îl aruncăm la containerul ăsta, presupun. Da. Acum mergem la range. Uite, putem să și alergăm. Salut, ăla. Ia să vedem. Deci aici avem 50 costă. O să iau una. Și dăm pe Q. Și chiar aici avem unealtă asta. Și acum ce e următorul task? Move bed to trash bin. Ulu, stai că m-am băgat la somniu. Ce-am făcut, mă, mâncați așa? Stai așa. Move your bed. Add to remove. Add to take. Cred că așa trebuie să le iau? Nu. Păi și... Add to place here. Așa, gata. Bun. Și acum? Păi, practic... Gata, nu, dă-l înapoi, dă-l înapoi. Bă, dă-l înapoi, bă. Bă, dă-l înapoi. Bă, dă-l înapoi, mă. După o sesiune mai lungă am aflat cum să pun patul aici și coșul de gunoi o să-l punem chiar aici. O să punem aici. Și acum, bui sport equipment. Practic, nu trebuie, noi trebuie să le cumpărăm de aici. Hai să vedem. Ce putem noi să cumpărăm de aici mai ieftin? Putea să spun. Asta. Cred că aș lua un... Asta. Și hai să... uite, trebuie să luăm mai multe. Cum ăsta... Cum ăsta... Este versiunea full. Cum ăsta și... Mai luăm un... Ăsta. Și mai nu mai avem bani. Oricum o să facem probabil acum când o să le punem. Hai să vedem cum le punem. Punem una aici. Una aici. Una aici. Una aici. Și aici. Bun. Flip the sign scene. Flip. Buy brochures. Broșură. Hai să vedem, deci asta e broșura de aici. Broșuri. Care să o luăm? Ia să vedem, luăm și noi... Gata, am luat niște broșuri. Bun. 10! Mamă, nemâncat ăsta vrea să iau 10 broșuri, deci trebuie să mai iau încă 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bun. Am luat 7. Open Inventory tab.
Handout. Broșur. Și cum am făcut, mă? Handout, broșur. Hai să le dăm la persoana asta. Du-te aici. Bravo. Altă persoană, hai să vedem. Hai să luăm și pe ăsta, bă. Nu, barosane. Ia, hai să-ți arătă și ție. Da, mă. Aici, mă. Așa. Vedeți că știți? Hai să vedem ce fac pe aici, știi? Mamă! Și doar femei. Bă, ce caută, mă, ăsta aici? Mă bag și-o cu puicuța în baie? Nu mă las. Mi când dă YouTube-ul jos video. Hai, las. Hai să mergem noi. Excellent! Bravo, făgagico. Yeah! Excelent faci. Asta mă arată să subscribe. Understand. Bun. Ți-ai făcut abonament. Tu, Ela, faci o treabă foarte bună. O să ajungi cea mai frumoasă. Hai să mai dăm niște broșuri. Du-te. Du-te. Bă, hai să arătă și la polițist. Asta nu pot. Ia. Du-te. Mai trebuie încă 2 persoane. Nu mă înapoi. Du-te, mătă. Ia să vedem aici. Ai dat tu. Le-am dat pe toate. Buișa. Hai să luăm niște dulapuri, cred că. Da, cred că dulapuri, șef. Mergem să o punem. Opa. Mergem să o punem chiar. Mi s-a buguit. Iar mi s-a buguit, deci e foarte buguit jocul. O, mă, tâmpitule. Care se cacă, mă, la mine, pai? Nu care... Bai suplement. Ce putem să luăm? Cred că o să luăm niște suplemente de-astea. Dar să vedem de unde ia. Deci avem creatină. Să vedem creatină. Și hai să mergem să le punem pe raft. Yes, I am growing very strong. My muscles are getting bigger. Doamne, față ești cu asta. Să luăm altura. Să curățăm, nu știu cine vine cu banane și le aruncă, dar... Ce-o aveam ăsta? Bă, taci că am făcut bani acolo, ia asta-i... Uite-i da și l ăsta. Stai așa... Ce cu fac eu cu ăsta ale lui? Că o să le pun acolo. Computer. Dar nu mă interesează. Upgrade equipment from computer. Stai așa, mă! Equipment. Expand. Nu înțeleg. A, uite ce equipment. Gata, mă. Gata, mă, fuego. Cred că e de ajuns pe aici, așa. Și cam, cred că ăsta a fost videoclipul, aș putea să spun. Ăsta a fost, cred că asta a fost prima parte, aș putea să spun, pentru că o să urmeze și a doua parte, desigur. Am închis și magazinul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, dacă mai vreți, în continuare, episoade de genul, de exemplu, cum a fost acesta cu sala.
O să continui să facem părți superioare, că partea 1, 2, 3, 4, vedem. Eu am fost Matei, sigur ne vom revedea la următorul episod. Pa, pa!